Irina Bosighica este urmașa lui Ion Ghica și descendenta lui Gheorghe Grigore Cantacuzino, oameni de marcă în istoria României. A părăsit țara la vârsta majoratului și a plecat în Franța. Acasă, la București, a lăsat-o pe mama. La un moment dat, cele două au avut un cod secret, o rețetă de prăjituri, care anunța, de fapt, prezența securiștilor. Irina Bosighica își amintește cât de grele au fost acele momente. Prima oară când a făcut cerere să vină să mă vadă, i s-a refuzat, bineînțeles. Și atunci mi-am spus că nu știu când o să o mai văd vreodată. În România nu era autorizată să vină, românii nu-i dădeau voie să plece decât odată la 2 ani, nu în fiecare an. Mama săraca trăia pentru acei 2 ani pe care îi trăia aici ca să vină să mă vadă și totul a mers perfect cât eram studentă, venea, pleca. Mă pregăteam să fiu profesor când am văzut un anunț la BBC, căutau oameni care vorbeau românește. Deci m-am prezentat, am fost probabil cercetată timp de un an, pentru că BBC World Service este finanțat de Foreign Office, de Ministerul de Externe, deci oamenii care lucrează acolo sunt bine verificați. Bineînțeles că nu i-am spus mamei unde mă duc să lucrez, i-am spus sunt jurnalistă la Londra. Punct. Și am plecat. Și bineînțeles nu mi-am dat numele pe unde, știind că pot să-i fac un rău. Mă chema Ruxandra Grigorescu. Și totul mergea bine, mama a venit să mă vadă la Londra și atunci i-am spus unde lucrez. Și a rămas un pic cam îngrijorată, spunând că nu știe dacă e o idee bună și am spus, da, nu, să vezi că nu dau numele, nu știu ce. Și rezultatul a fost că probabil în secția română de la BBC erau persoane care aveam infiltrați, pentru că abia s-a întors mama la București, că a avut niște vizite foarte neplăcute de la securitate, care au început să o tortureze psihologic, spunându-i că niciodată nu mă va revedea dacă eu continui să fac rău țării. Mie mi se părea că fac un bine, informând lumea ce se întâmplă exact atunci în România, în lume, și mai ales că atunci se întâmpla ce s-a întâmplat în Polonia. Eram în plin cu Gdansk și cu Solidarnoști. Mie mi se părea că fac un bine României, îi spunea mamei că fac un rău și că ea însăși trebuie să devină spioană, pentru că aveau nevoie de spioni în Anglia. Mama nu vorbea o boabă de engleză. Nu știu cum vreau ei să o facă Mata Hari, pentru că nu vorbea englezește. Dar în fine. Și săraca nu a putut, eventual, evident, în mod evident, nu a putut să spună nimănui ce îi se întâmplă, nici, bineînțeles, mie, nici într-un caz, nici la telefon, nici prin scrisor. Și a fost această mocnire în ea însăși de tortura asta pe care o avea, măcinată prin interior, practic. Da, era îngrozitor și nu avea cui să se confeseze, să spună ce îi se întâmplă, și a făcut un șoc tiroidian, a făcut o boală a Bazedov. Și când am ajuns a doua oară, când a venit la Paris, că nu mai eram la Londra, nu am recunoscut-o pe cheiul gării, pentru că peron. Da, pe peron, pentru că mi se părea, am trecut prin o doamnă bătrână pe care nu o cunoșteam și era mama mea, care în 2 ani luase 10 ani, avea ochii aia exoftalmici tipici pentru Bazedov, părul de diferență complet alb, slăbise îngrozitor, era înfiorător ce am văzut. Și acolo, la gară, la ora 6 dimineața, acolo mi-a povestit ce se întâmplă. N-am apucat să ajungem acasă să-mi spună pe îndelete, acolo, pe peron. A fost oribil, oribil. Și mi-a spus, eu nu mă mai întorc acolo. Și am zis, e păcat să lași tot ce ai acolo în casa aia. Și i-am spus, de fapt, n-avem de ce să mai ne temem, nu mai lucrez la BBC, eram la agenția Reuters, dar era mai bine văzut agenția Reuters. Deci, du-te frumușel la casă și dacă e ceva, după aia cere o plecare definitivă să vii la mine. Dar nu cred că o să fie cazul. Și ea mi-a spus, sunt sigură că o să vină din nou. Și când
plecat, mi-a spus, nu o să pot să-ți spun dacă au venit sau nu, dar am să-ți trimit o rețetă de prăjitură cu ciocolată. Și am zis, bine, n-ai să-mi trimiți. Abia a plecat că am primit prăjitura cu ciocolată în rețetă și am înțeles despre ce e vorba. Și în momentul ăla a făcut cerere să plece definitiv și a venit la mine în 86.